uite. Acolo când o... E lasă acum să ne... Opa! Ia uite. Este groapa ei, vine în pomeni. Asta s-a dus și asta se vede, e? Ia să vezi. De ce râfă? Lasă să bea. Eu corect! Eu de... Așa, Vai! Hai că am prins acum! așa, stai! Prinde-te! Ne faci pe ceva! Și că se aude. Panoramele! Fă-i fir! Fă-i fir, bă! Pe film le fac. Eu la fotoliot. Da, el e dita mai urât. Eu tot, eu! Ce dracu faci, mă? Ciment! Da, pe ciment! Și vine ăsta acum! Ce bă? Hai, fă-i! Nu, lasă, fă-i, mă! Ești dracu și tu pe acolo, mă. Ai plecat, a? Să-și ia florile mele. Pleacă de acolo, că dă bătaie. Pleacă de acolo. Mama, ai pac cu florile tale. Hai, de ce să Auzi-i! la cresta concursul. Să te și luăm să se Auzi-i! După el se duce. Asta. Ce dracu aveți, bă, toți, bă, de râhâiți? E ceva, mă. Da, de rădăcini. Am spus eu că e ceva. Urfuri mici. Orfuri mici, e ceva. Nu, ăștia e câini de aia simțitori, ăștia e câini de rasă, buni. Da. Seamănă cu taxul ăsta. Seamănă cu taxul rău. Asta. Și la culoare. Bobică, Ia uite-o. păi handicapat-o. Nu mai vorbi așa, mai mamă. Ia, tata, hai, Bobi. Ia uite. Nu ce mănâncă ăia. Ăla. Ce mama dracu faci, că? Ăsta o bătaie. Uite, unde mi-a dus-o pe cealaltă? Nu știu. Unde mi-a dus-o pe Nu știu. Unde-i dus-o cealaltă? Unde mi-a dus Nu știu. cealaltă la asta? Păi uită-te, mai, Laure.